Dar tocmai ți-am zis că am ajuns și că mor de frig. Unde-i tata să vină să mă ia că mor de frig? Taică, tu a fost chemat repede de urgență la serviciu și nu a putut să vină după tine. Dar ia un taxi și te aștept eu acasă. Hai că-ți fac și ceva bun de mâncare. Pa! Bine, hai că vine. Pa! Ioi, trebuie să gătesc repede. Așa dubios la părul meu roz. Vai, dar ce rar e. Am crezut că o să se ducă rozul până când ajunge acasă. N-am crezut că o să te vopsești tot așa continuu. Nu te mai vopsi, mamă, că strici părul. Nu știi și tu l-am vopsit. Și mi se pare bine să te îngrășat. Și mie îmi pare bine să te văd, nu știu cum să zic. Hai, intră. Stai că las bagajul aici. Fă-te comodă, că imediat e gata toată mâncarea. Mi-e foarte foame, să știi. Și azi, ce mai nou pe la Cluj? Păi, cum ai făcut în parțialul ăla? Și cu colegii, cum te înțelegi? Cu cine mai ieșit? Ia, spune-mi tu mie acum, care mai viața ta? Chiar nu mai știu. Mă lași și pe mine să răspund. Te rog frumos, că nu pot să răspund la toate întrebările. Povestește, povestește, povestește! Bine, o să-ți povestesc, dar mă lași și pe mine să mănânc. Abia ce am ajuns acasă. Și vreau și eu să respir puțin. Scuză-mă. M-au cuplișit emoțiile. Asta se întâmplă când fiica mea e plecată 3 luni de acasă. Tata, ai terminat de mâncare? Da. Nu mă duc să mă odihnesc. Ce? Stai. N-ai venit la odihnă aici. Trebuie să mă ajut la curățenia pentru sărbători. Ce? Da. Ți-am notat în agenda cu listă cu tot ce ai de făcut pentru curățenie. Minunat. Mersi! Baftă! Da, mă, da, am venit acasă. M-a pus maică mea la treabă, trebuie să șterg praful. Păi cum? De ce a făcut? Ioi, nu-ți îmi pare atât de rău că nu pot să ies. Oh, ar trebui să mă pun să filmez un bloc, că n-am apucat să filmez niciun bloc când eram la mine. Nu-mi după aia toate astea. Trebuie să fac curat. De ce stai degeaba? Nu mi-ai venit aici la distracție, dar am venit aici ca să mă ajut pe mine să fac curățenie și să mă ajut, că am și eu nevoie de o mână de ajutor, că sunt bătrână, că îmbătrânesc, că nu mai pot să fac tot singură. Stai, tu nu mă ajută, că stai toată ziua pe calculator. Alo, hei, am auzit ce ai zis, ce tot ai vina pe mine atâta? Hai să nu pierd. Crede-mă, am venit acasă ca să mă relaxez și o să fac după aia și curată, îți promit eu, dacă mă lasă-mă, te rog, să mă odihnesc eu. Când timp am fost plecată la Cluj, n-am avut timp să fac nimic, nici măcar să fac vloguri. Am uitat până și să-mi pun acumulatorul de la camera mea de filmat. Dați un like acestui clip pentru că am continuat să-l filmez și cu telefonul. Ideea este că vreau și eu, cât timp sunt acasă, să simt că sunt acasă, să simt că să mă relaxez, să ies și cu prietenii mei de aici, să ieșim și noi și, da... Dar numai dăm puțină pauză. Ma, hai dreptate. Da, măcar termin de spălat ușile. Hai, te rog eu frumos. După poți să faci ce vrei. Poți să stai în pat, să te relaxezi. Ce vrei să-ți aduc de mâncare? Hai că mă duc să-ți aduc de mâncare. La facultate oricum mănânci toată ziua numai zacuscă. Hai că acum trebuie să recuperezi pentru cât? 2-3 luni? Mama, nu vrei să ne uităm la un film împreună? Sau să-mi arăți poze, să-mi arăți poze de acolo unde ai fost? Mama! Sau să mergem noi să facem împreună cumpărături, nu vrei? Sau orice, ceva, orice. Hai că mi-a fost dor de tine, știi? Mama, stop. Sper că v-a plăcut clipul de săptămâna asta și episodul nou din serialul Eu și Mama. Vor apărea de-a lungul lunii mai multe episoade din această serie pentru că am câteva idei și am o poftă destul de mare de sketch-uri. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să-i dați un like și să-mi lăsați în comentarii cu ce idei de clipuri mai aveți pentru mine. Apropo, ăsta este fake. Nu mi-a făcut apaj. Și dacă doriți să vedeți mai multe, vă invit să vă abonați canalul meu, pun câte un clip nou în fiecare sâmbătă de la ora 4 și mai nou fac și
Vlogmas pe canalul secundar, așa că abonați-vă la canalul secundar pentru că va apărea content nou acolo. Cât de des pot eu să fac content nou, voi face. Adios, pa!